spechi acolo, cum se spune, și du-te să te caci în acolo. Salutare și bine ați venit în emisiunea mea. Astăzi am jucat Crash la alături de vărul meu, Thomas. Salut! Cât poate să mă enervezi? Stai! Bă, ai să spun ceva, bă. Stai, bă, stai! Filmez! De acum gata, nu mai! Ce? De ce, bă, să mă complic eu? Păi, să fac eu, dar... Pauză! Pentru ce? La YouTube! Și mă... Hai, fă video de la cap, Doamne. Salutare și bine ați venit în emisiunea mea. Astăzi am jucat Crash la alături de vărul meu. Bă, îți dau la Off the Rudder ăla. Ce e? Donate. Da, bă! Bă, am văzut că m-a dat donate foarte mult. Da, îmi dai donate pe ăștia. Îmi dai donate pe ăștia. Ce? Trebuie să-i upgradez la level 7. Îmi dai, trebuie să mi fac mai buni. Nu mă dat ăsta, poți să mă mai dai unul de năla, unul de nigă. Ok. Stai, mă. Mă dai unul, ești mai tare. Ia, ți-am donat. Mulțumesc! O să fac la 3! Nigăru! Bă, îmi dai și mie donate? Hai, dăm donate acum, cât e bat. Uite, s-a dat, uite. Bă, câte cărți mi-ai dat să mor eu. Deci știi câte am? Deci din 100 am 133 de cărți. Trebuie să-l upgradez la level 7. Știi cât dă să upgradez? Cât? Level 7, 1000 de bani. Stai puțin, revin imediat că trebuie să mă duc să mă piș. Bun, am revenit după ce m-am pișat. Cred că e amuzant asta, să mor eu. Taci, bă. Deci, no, bun, facem bătălii cu Thomas. Hai, bă, acceptă. Sunt aproape arena 4. Deci sunt aproape arena 5, pardon. Să vezi ce cărți am de șmecher. O, să vezi și cum te bat acum. Haide, dă-i. Nu-i nicio problemă. Off the rudder! Nigger. E bine. Nu dă niciun damage la nivelul ăsta, bă. Mai bine să calm. Oh my god, l-ai la 7! Oh my fucking Jesus Christ! Da, dar uite ce fac. Și se întorc aia. A, nu se întorc. What the fuck? Bă, gata, pun nigărul. Oh, ce te-am bătut. Pun nigărul la nivelul 3. Da, ia uite ce-ți fac eu. Jesus Christ! Ha, uite ce-ți fac. Eu când aveam, de mult, când eram în arena 3, dar când acum eram dezinstalat după aia, eu l-aveam și le făceam rec la toți. Eu le spuneam un rupisă și plângeau toți, bă. Nu, murit. Bă, eu am asta, l-am la 5. Bă, nu e nicio problemă că oricum te bat. Știu, bă. Bă, eu am frig aici. Bă, hai, bă, pune-te. Nu. Dar tot mă bați. Bă, îți bat ăștia, uite cum. Slab. Slabule. Mulțumesc că ai folosit aia. Bă, prinț. Nu! Hai că bagă ăsta și te bat. Arcoix.
Ăsta n-ai cum să mi-l bați. Ăștia. Nu. Pot. Da, pot. Nu, nigăru! Nu, mă bați, rip. 1-0. Doamne, bă, ce soluție. Ok, Thomas, m-ai bătut odată, dar nu o să mă bați. Nu o să mă bați a doua oară, pentru că îmi pun cel mai bun deck. Am 6 legendari la mine în echipă, voi avea 8 legendari la mine în echipă. 6 legendare și fi în arena, what the fuck? Am 5 legendari, bă, am 5 epici, pardon, epici. Dar și mai bune și sunt ce mai prețioase. Pun loc de ăsta și l-upgradez la 400. Am mini pleca mare, bă, nu ăla, că lasă-o, bă, ăla, l-am la nivelul 2. Mini pe camare nu mai minți. Ok, nu l-am. De ce e mincinos? Știu, dar după aia am spus că nu l-am. Bă, dar știi că e foarte dificil să ai mini pleca mare. Eu l-am, dar nu vreau să-l pun pentru că-i slab. Bă, din greșeală am dat pe o arenă. Du-te și pe tu pe o arenă. Asta tu, bă, puneți numai un match și eu nu te atac. Stai, bă. Nu atacăm niciunul. Ok? Dar e silvet. Ok? Ok, boss. Păi, unul bate tot, am văzut. Că mini pleca mare dă what the fuck cât damage dă. Dă mai mult decât ăla, decât bombă, când lași bomba ăla, bă. Ăla e foarte tare. Am văzut unul că avea nivelul 1 și m-a bătut direct. Da. Ăla era 4. Cineva a pus mini pleca și când l-am văzut, what the fuck, cum mă lare. Și pum, știi cât dă un damage? Asta se vede. Nu. Și what the 5-1-0 de damage. Nu! Chiar, bă, mi peca mare dă 5-1-0 de damage. La level 2. Care nevoie 1 aici mă arată. Oh my god. E puternic, bă. Bă, cum să tu nu spun, la nivelul 2, la nivelul 3 e cel mai tare, nu te bate într-o secundă. Nu într-o secundă, dar te bate. Da, bă, ăla se mișcă foarte încet, dar dă foarte mulți damage. Tu știi că l-are Georgie, dai prea slab pentru el. Pe barba le bate într-o lovitură. Bă, dar cât dă prințul? Ăsta tu se vede. La level 2, dă. La level 2, cât dă prințul? Level 1, bă. Ok. Dă 1-4-5. Oh, e mult. Nu 2-4-5. 1, 2, 4, 5. Nu 2-4-5. E mult. Bă, dar e mai mult mini pe cămare. Are 5-1-0. Bă, hai că acum te invit pe să facem o bătă. Mini pe cămare să-l vezi. Mini pe camare. Ăla mare pleca ăla. Dar nu ăla cu bombă ăla. Știu. Pune să-l vezi. Dacă nu ești mincinos. Peca se cheamă, Peca. Peca. Știu, eu spun mini peca mare, de ce e mai... Ăla e mini peca mini. Mini peca. Și atunci, hai, vreau să-l ved, ok? Hai, dăm invitație. Ok, deci mi-am făcut aproape cel mai bun deck. Aproape cel mai bun. Nu te faci cel mai bun. O surpriză. No, se duc 2 pe partea aia și 2. Na, mă. Urâtule. Nu! Are de-a treabă cu regile. Mă, și tu prinzi de căcat. Bă,
Mi-ai dat 1966, da? Bă, mă vine să te dură. Oh, prietene, n-ai ce-mi face. Da? Da? Spui tu? Mhm. Uite aici. Uite aici, uite aici. Uite aici, bă. Ok, bate-mă. Ok, te-am bătut. Robert. Ok, boss. Uite-mă cum te bat. Oh, am murit amândoi în același timp. Mamă, să vezi și bag acum, uite ce bag. Ce pula. Tu știi că filmez. Ah. Nu mai filmez nimica. N-are rost. Dai, bă! Nu mai filmez nimic, că nu mai are rost. Dar nu, și mă spui, bă, că mai filmezi. Și tu ai spus. Așa ai făcut. Am spus că n-am filmat, am spus că îmi da pe pauză. Uite, bă, cum mă bate prințul, what the fuck? Oricum te bat. Mamma mia, is italiano, magazaca, burra, raga, zugu, caca. Ce-i asta? Nu știu. Nu, ce prost, vrea să pună ăla, ce prost. Ce prost ești! Și mai se deblocat și bateria asta de căcat. Oricum te bat. Da! Da, spun. M-ai enervat! M-ai enervat! Bă, de ce am făcut asta? Rect? Ai chef de astea? Ai chef? În timp ce bombărul se duce și atacă. Am câștigat. 1-1. Bun, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like, share și ne vedem data viitoare. Pa, pa.